Dragii mei, Hristos a înviat. Cambiat. Astăzi avem o temă foarte dificilă, dar sper să fie și cu mult conținut și cu multă învățătură. Am împărțit această emisiune în 3 părți, să putem explica pe cât se poate de bine pe fiecare în parte. Vom încerca să ajungem la înțelesul fiecărui punct în parte, pe care sper că ați reușit să le vedeți pe pagina noastră de Telegram, și să începem cu postul nașterii Domnului, cu această controversă în care ne aflăm, pentru că, vă spun, noi astăzi luptăm nu cu sectari, nu cu păgânii, ci cu preoții și episcopii ortodoxi care nu vor să postească. Sau, mai bine zis, dau o altă conotație postului și în special acestui post al nașterii Domnului, spunând că ne apropiem de o sărbătoare care înseamnă bucurie și, pe urmare, dacă e bucurie, atunci mâncăm tot cine cade în cale. Și în special cu acest deja pește de care mă doare sincer capul. Și culmea că cei care dezleagă astfel de lucruri, dezleagă, nu poate dezlega nimeni, vine vorba, dezleagă. De aici au întărit Sfinții Părinți, nu poate nimeni în veacul veacului să dezlege. De fapt, ei sunt fățarnicii care pun pe umerii oamenilor juguri grele, iar ei cu bună știință le încalcă. De ce spun asta? Pentru că am fost săptămâna trecută la metropolie și mirosa pește în zi de marți de dădea jos. Și atunci când i-am întrebat o întrebare logică pe care mi-am pus-o și le-am pus-o lor. Bine, dacă voi mâncați, de ce n-ați trecut în calendare fiecare zi de marți, joi, sâmbătă și duminică se dezleagă la pește, spre exemplu, să mănânce toată lumea, nu numai voi. Iată, astăzi deviem un pic, mâine mai deviem un pic. Asta nu este foarte important. Aici permitem, aici nu luăm în seamă. Și încetul cu încetul am ajuns să facem parte dintr-o biserică care nu mai este biserica adevărată lui Hristos. Mai mult ca atât, am fost șocat de afirmația unui, așa zis, vestit preot de pe la noi, o vedetă ortodoxă, care mi-a zis că canonul este bun, tălcuirea este proastă. În vederea că nu știm cine a tălcuit canoanele apostolice și, deci, pe urmare, cei ce au scris tălcuitorii canoanelor sunt așa lucruri de nimic. Ei, iată, eu astăzi o să încerc să vă citesc din tălcuirea acestor canoane. Numai vă rog să vă înarmați cu răbdare, pentru că va fi o emisiune lungă, unde vom citi mult, pentru că cartea ne descoperă adevărul și nu cum cer preoții de ziua de astăzi site-uri, să le dau site-uri, adrese de site-uri unde să se convingă. Și le-am spus tuturor, biserica se conduce după canoane
și după internet. Așa că cât mai mult vom studia scrierile Sfinților Părinți, cu atât mai mult vom descoperi lucrurile tainice și vom scoate adevărul la iveală. Iată, avem canonul 69, cei care aveți Pidalionul puteți citi de sine stătător, să puteți studia cu tălcuire. Canonul 69 nu ne vorbește decât de postul mare, iar deja în tălcuirea canonului găsim toate cele 4 posturi. Și aici preoților noștri nu le convine. Pentru că în canon, zic ei, se vorbește doar de postul mare. Și o să vedeți până unde merge și o să vedeți că tălcuirea este corectă și pe ce se bazează. Haideți să încercăm să citim puțin din această tălcuire a canonului 69. Fiți atenți la aceste cuvinte. De aici se cunoaște că sunt vrednici de osândă aceia ce au umplut ceasloavele cele din nou tipărite, de dezlegări la vin și la un de lemn, puse nu numai la sfinții cei mari, ci și la cei mici. Deci sfinții cei mari, cum sunt Sfântul Andrei, Sfântul Nicolae, Sfântul Spiridon, au dezlegare la un de lemn și la vin. Și în scurt a zice la cei fără doxologie sau slavocântare, care acestea nu le au vechile scrise cu mână. Deci din predanie veche, din scrierile ierusalimiților, nu sunt astfel de, nu veți întâlni niciodată astfel de dezlegări pe care Sfinții Părinți le numesc proaste. Și tipărite ceaslave care și tipărite ceaslave care se află. Pentru aceasta, cei ce s-au înștiințat de aceasta să se îndrepteze și să urmeze mai bine celor vechi decât celor noi. Iar pentru ca să deplinim cuvântul cel pentru posturi, adăugăm, vedeți, scrie autorul, adăugăm aici și pe acestea. Deci, în contextul postului mare se adaugă următoarele, că cele 3 posturi ale nașterii Mântuitorului, ale Sfinților Apostoli și a lui August, le întăresc încă și Simeon al Tesalonicului în răspunsul 54. Bineînțeles că o să ajungem imediat și la acest răspuns a Sfântului Simeon. Și așezementele cele din început și obșteștele tipice ale ierusalimiților și ale studiților și, în scurt, toate obșteștele tipice ale împărăteștilor mănăstiri din Sfântul Munte. Ci și însuși aceasta că postul cel dinaintea Sfintelor Pași se numește mare, arată că sunt și alte posturi. Acesta însă covârșește. Precum acesta descoperit o scrie Simeon al Tesalonicului în răspunsul 56. Deci, în posturile nașterii Domnului și a Sfinților Apostoli, marțea și joia se face dezlegare la un de lemn și la vin, nu și la pește, după tipice. Și în continuare, dacă aveți Pidalionul, veți găsi tălcuirea canonului. Deci, nu și la pește. Rețineți acest lucru. Acum, haideți să vedem ce înseamnă dezlegarea. Cine poate dezlega și ce înseamnă o dezlegare de la post, ca să avem idei despre ce vorbim. Canonul 64 apostolic ne spune următorul, dacă vreun cleric s-ar afla postind în ziua duminicii sau sâmbătă, afară de una numai, să se catelisească, el de va fi mirean să se afurisească. La prima vedere, canonul nu ne vorbește absolut nimic despre legare și dezlegare. Haideți să vedem tâlcuirea acestui canon.
Alt lucru este postul, altul dezlegarea postului și altul stricarea postului. Și postul chiar este desăvârșită nemâncare. Ați auzit? Postul înseamnă desăvârșită nemâncare. Sau și a mânca cineva o dată în zi, într-o al 9-lea ceas, cu mâncare uscată, adică numai de pâine și apă. Iar dezlegarea postului este a mânca cineva mai înainte de al 9-lea ceas, adică de slujba vecerniei. Ori smochine, ori stafide sau altceva de acest fel. Sau și a mânca afară de pâine și apă și alte oarecare feluri de mâncăruri proaste, precum, de pildă, legume, vin sau un de lemn. Sau raci, scoici și alte de acest fel. Deci, sunt numite mâncăruri proaste. Și ascultați în continuare cu mare, mare atenție. Iar stricarea postului este când mănâncă cineva din toate de mâncare. Și carne, adică, și pește, și lapte, și brânză, și celelalte. Punct. Deci dezlegare înseamnă a ieși un pic din ritmul acesta de mâncare sau de post până la 9-lea ceas. Și aici, din diferite cazuri de boală, sau, cum am citit la canonul 69 apostolic, în cazul în care sunt sfinți mari sau sfinți, cum îi numim noi, cu polieleu sau cu slavoslovi. Și stricarea postului este atunci când în post îți permiți a mânca carne, pește, lapte, brânză, ouă, etc. Aceasta înseamnă deja că strici postul pe care l-au întărit Sfinții Părinți. Referitor la faptul că unii preoți spun că tâlcuirea este proastă, și bănuiesc eu că o spun nu de la ei, ci din ceea ce au auzit de la mai marilor, tâlcuitorul canonului face trimitere la Sfântul Simeon al Tesalonicului, care a fost unul dintre ultimii ucenici a Sfântului Ioan Damaschin. Haideți să vedem. Aici avem foarte mult de citit, dar foarte mult. Inițial am vrut să dau citire la toate răspunsurile la aceste întrebări, dar este prea mult și va fi prea obositor. Să încercăm să citim doar răspunsul la întrebarea 54 cu privire la postul nașterii Domnului nostru Iisus Hristos, al Sfinților Apostoli și a dormirii preacuratei, de unde s-au așezat, cine le-a așezat dintâi, că unii zic că aceste posturi sunt așezate mai pe urmă. Ei, iată, nu s-au gândit Sfinții Părinți că vom ajunge și în starea în care, de fapt, să negăm tâlcuirea și canoanele și tâlcuirea. Iată ce ne spune Sfântul Simeon al Tesalonicului. Celelalte posturi toate sunt după așezământul cel de demult, precum și obiceiul mărturisește. Și rânduiele din început și cartea ce se numește a unirii pomenește de dânsele. Și tipicul Ierusalimului, precum am mai zis, care l-au făcut Dumnezeiescul Sava și după dânsul Dumnezeiescul cuvântător Damaschin. Sfântul Sava a fost al 4-lea sobor a toată lumea. Deci, Sfântul Sava, deja în primele veacuri creștine, pomenea despre aceste 4 posturi. Ioan Damaschin a fost la al 7-lea. Amândoi sunt al 6-lea și al 7-lea. Amândoi sunt părinți și învățătorii bisericii și amândoi l-au format. E vorba de sinod. Pentru că tipicul Sfântului Sava, cu venirea păgânilor pierind, Marele Ioan l-a alcătuit și l-a așezat după rânduiala cea dintâi. Fiecare post își are deosebit înțelesul său. Și aici vă rog să fiți cu luare aminte.
postul nașterii lui Hristos. Închipuiește postul lui Moise. A postit 40 de zile și 40 de nopți. Cum a postit Moise? Nemâncând nimic și nebând nimic. 40 de zile și 40 de nopți. Au primit cuvintele lui Dumnezeu cu slove pe lespezi de piatră, iar noi, postind 40 de zile pe cuvântul lui Dumnezeu cel viu din Fecioară, nu scris în pietre, ci întrupat și născut îl vedem și îl luăm și ne împărtășim cu prea dumnezeescului trup. Și acum este important. Oare vezi asemenea postului lui Moise și al nostru, iar mai cu seamă postirea noastră? Înțelegeți deosebirea. Moise a primit tablele legii pe piatră, iar noi îl primim pe Hristos în inimile noastre și în trupurile noastre. Că mâncând în fiecare zi, nu postim. Dar vezi și deosebirea darului dintre noi și Moise. Că darul și harul mai mare și mai presus de minte este la noi decât la Moise. Deci nu te îndoi. Iar noi vorbim despre pește. Postul apostolilor se face pentru cinstirea lor și e cu dreptate, căci multe bunătăți ne-au vrednicit pentru înșii și pentru că postul înfrânării și ascultării lucrători și învățători s-au arătat nouă până la moarte. Aceasta chiar papistașii fără voie o mărturisesc, cinstindu-i cu post la pomenirile lor. Noi, după așezământurile apostolilor, cele date prin Clement, după pogorârea Duhului Sfânt, ne veselim o săptămână. Pentru că nu cu hrană să ne îngreuiem, precum avem învățătură. După acea săptămână de rând, cinstind pe apostolii care ne-au învățat să postim. Deci, apostolii ne-au învățat să postim. Aceasta o vedeți în scrierile Sfântului Apostol Pavel. Iar Sfântul Pavel spune bucatele pântecelui și pântecele bucatelor, pe care Dumnezeu le va strica. Postul lui August este într-o cinstirea Maicii lui Dumnezeu, cuvântul, care, știindu-și înainte mutarea sa, pururea se ostenește pentru noi și postea neavând trebuință de post, cea curată și prea nevinovată. Înainte de moartea ei, de adormirea ei, Preasfânta Născătoare de Dumnezeu s-a pregătit și a postit. Cu siguranță nu cu pește. Însă îngerește petrecând. Ați văzut? Îngerește petrecând ceea ce era și viețuia mai presus decât îngerii și rugându-se adesea cu Duh dumnezeiesc, prin fericitul sufletului ei, unindu-se cu Fiul, pentru noi rugându-se mai ales atunci, când voia să se mute de aici. Mai mult, înălțându-se cu sfânta dragoste a Fiului ei. Și auziți, drept aceea și noi suntem datori a posti, a o lua, urmând vieții ei. Și ca o concluzie, că v-am spus, este foarte mult de citit, pentru aceasta sunt posturile și sunt de neapărată trebuință la tot creștinul. Și nu numai într-o aceste vremi, ci mai totdeauna. Postul este lucrul lui Dumnezeu, că lui trebuiește hrana. Este viața și petrecerea îngerească, că ei sunt fără hrană. Este omorârea trupului, că acesta hrănindu-se ne-am făcut morți. Și izgonirea patimilor este postul, căci lăcomia întărâtă patimile trupului. Și putem continua din învățătura Sfântului Simeon al Tesalonicului, învățătură pe care o face după vechile predanii. Deci nicăieri nu vom găsi ceva asemenea. Nu mai vorbim de Mântuitorul care a postit 40 de zile fără să mănânce și să bea ceva, pregătindu-se de marea sa lucrare de mântuire a lumii. Nu vorbim de Ilie prorocul, deja de Moise am pomenit, și să mai spunem de Ioan Botezătorul,
și de mulțimea sfinților, cuvioșilor și mucenicilor de-a lungul istoriei bisericii noastre, care prin post, rugăciune, smerenie și răbdare s-au înălțat spre Dumnezeu. Și am vorbit odată despre faptul că postim prin nepostire. Deși suntem calendaristic în zilele postului, mintea noastră, unii numără zilele, alții numără Peștii. Iată, până acolo putem merge și putem cădea. De aceea, cel care mănâncă pește strică postul. Și să nu vă uitați niciodată la faptul că majoritatea preoților astăzi strigă în gura mare de pe avalele bisericilor că nu există dezlegare în post. Dezlegarea înseamnă totul altceva. Sfântul Ioan Gură de Aur, în omilia 57, spune următorul lucru. E vorba despre omilie în care explică pilda Evangheliei când, după schimbarea la față în muntele Taborului, Iisus se cobora cu cei 3 ucenici, Petru, Iacob și Ioan, iar la poalele munților a iscat o ceartă între ceilalți apostoli și mai marii iudeilor. Era vorba despre faptul că un tată își adusese fiul demonizat să-l vindece apostolii și n-au putut izgoni Duhul. Mântuitorul vindecă copilul, iar ucenicii se apropie și îl întreabă de ce noi n-am putut izgoni Duhul din copil. Iar Mântuitorul le spune, acest soi de diavol iese doar cu rugăciune și cu post. Și iată ce ne spune Sfântul Ioan Gură de Aur. Iarăși o să încerc în câteva cuvinte. Hristos vorbește aici de toate neamurile de demoni, nu numai de demonii care stăpânesc pe lunatici. Și iată că le pune de mai înainte temeiul învățăturii despre post. Adică deja îi inițiază și înștiințează de faptul că dacă până acum n-ați postit, ar fi bine să vă învățați a posti. Dacă vreți să fiți cu adevărat luminători și învățători ai lumii. Și iată, spune Sfântul Ioan Gură de Aur, pentru vindecarea unui om care are o boală ca aceasta, este mai cu seamă nevoie de post. Iar pentru noi, iar dacă nu suntem lunatici, avem nevoie de post ca Duhul Cerul să nu se apropie de sufletul nostru. Și aici să înțelegeți corect. În momentul când n-ai mâncat pește, ai stricat postul. Tu nu mai postești. Tu ai stricat postul. Nu vă înșelați. Înțelegeți bine ce vă spun, că nu vă spun de la mine, ci de la Sfinții Părinți. Auziți ce spune Sfântul Ioan Gură de Aur? Pentru că împreună cu credința, postul ne dă mai mare putere. Postul sădește în sufletul omului filozofie. Face din om înger. Doboară puterile ce le netrupește. Dar nu postul singur, ci e nevoie și de rugăciune. Și în primul rând de rugăciune. Și spune Sfântul Ioan în omilia 57 multe despre post, dar vreau să vă atrag atenția la ceea ce ne spune Sfântul Ioan Gură de Aur. Apropo de preoții care zic că postul a fost sau este, sau canoanele sunt aiurea tălcuite. Iată ce ne spune încă Sfântul Ioan Gură de Aur. Primele veacuri ale creștinismului. De aceea și apostolii posteau aproape totdeauna. Aproape totdeauna posteau. Cel care se roagă și postește are două aripi și este mai ușor decât vântul. Când se roagă nu cască, nu se întinde, nu amorțește, cum pățesc cei mai mult. Este mai iute ca focul și mai presus de pământ. De aceea, mai cu seamă unul că acesta este dușman și vrăjmaș demonilor.
Și în continuare spune Sfântul Ioan Gură de Aur esența postului și pierzarea sufletului și a trupului atunci când mănânci, bei și te desfătezi, pentru că mâncarea, băutura și desfătarea și toate celelalte pe care și le permit oamenii, auziți, iarăși este cuvântul Sfântului Ioan Gură de Aur, că noi acum suntem inteligenți, noi nu operăm cu astfel de termene, că nu este frumos, nu este, nu-mi vine acum cuvântul, dar Sfinții Părinți au tăiat răutatea cât se poate de clar, ca omul să înțeleagă. Noi acum ne ferim de toate termenele astea, că nu sunt la modă, dar suntem oameni civilizați. Dar Sfinții Părinți n-au fost civilizați, au fost așa, vorbeau de la ei. Auziți ce spune Sfântul Ioan Gură de Aur? Că toate acestea fac din oameni porci și mai rău decât porci. Că porcul se tăvălește în noroi și se hrănește cu murdărie. Și asemenea este și omul care bea și se îmbuibează, mănâncă la o masă dezgustătoare și ea devine mai dezgustătoare în fața lui Dumnezeu decât masa porcului. Și multe care pot fi deslușite din învățătura Sfinților Părinți. Și asta v-am citat doar de la doi Sfinți Părinți. De la Sfântul Ioan Gură de Aur și de la Sfântul Simeon al Tesalonicului. Dar dacă luați fiecare scriitor bisericesc, fiecare Sfânt Părinte în parte, absolut, dar absolut toți ne vorbesc despre importanța postului și niciunul nu ne vorbește despre dezlegare și despre tot ceea ce se propagă astăzi. Și vă zic încă o dată să fiți foarte atenți, pentru că din mijlocul nostru, spune Hristos, vor ieși prorocii mincinoși, Hristoși mincinoși, care vă vor învăța orice. Iar Sfântul Ioan Gură de Aur expres ne spune, chiar și înger din cer va veni și vă va vorbi în numele dragostei și al păcii și vă va învăța altceva decât v-am învățat noi, anatema. Așa că fiți cu luare aminte. Cel de-al doilea punct pe care ne l-am propus să-l discutăm un pic astăzi, l-am intitulat Păstorul și turma și l-am intitulat așa, anume din ceea ce am reușit să văd polemica care s-a iscat pe grup, dacă nu greșesc, marți seara, când l-am rugat pe Părintele Gheorghe să vă dea o explicație în ceea ce ține economiile care se pot aplica în unele situații în viața bisericii. Bine, Părintele a vorbit ceea ce a considerat el că este mai important și bine a vorbit. Este mult de vorbit despre toate aceste economii, dar ceea ce v-a spus așa ca să puteți înțelege și să puteți percepe sau cel puțin să luați traiectoria corectă. Dar am văzut acolo foarte mulți care, la fel ca și preoții noștri din ziua de azi, operează cu trimiteri, cu adrese, cu site-uri, și v-am rugat, nu o singură dată, pe toți membrii grupului să încetați cu astfel de adrese. Acum nu mai deschidem o carte, dar imediat, dacă punem o temă în discuție, se găsesc câțiva filozofi și culmea că, cu scuzele de rigoare, majoritatea sunt din partea cealaltă de Prut, adică din România. Acolo e baza filozofiei teologice. Foarte înțelepți și vă rog să nu vă supărați, cui nu-i place, puteți să părăsiți grupul chiar astăzi. Nu am nicio
datorie față de absolut nimeni, vrea sau care vrea rămâne și ascultă, care nu, este liber să plece oriunde vrea. Teologia nu se face cu trimiteri, cu site-uri, cu adrese. Deci pe internet poți să asculți, pentru că acolo vorbește, să mă iertați de expresie, dar este o expresie exact care trebuie să o spun. Acolo vorbește tot prostul. Cui nu-i greu, vorbește. Și dacă noi astăzi, cei care ne batem cu pumnul în piept și zicem că suntem ortodoxi și ținem dreapta credință și ne folosim tot de internet, pe atunci, care e deosebirea între noi și între cei care caută explicarea postului pe internet? Niciuna. Și v-am rugat asta de 1000 de ori, să încetați, să nu mai plasați. Ați văzut, Părintele Gheorghe, nu i-a fost greu să vă scrie el singur citatele pe care a vrut să vi le dea. Și tot ceea ce a scris nu v-a făcut trimitere prin internet, să-l ascultați pe ăla, să-l ascultați pe celălalt. Puneți mâna pe Sfânta Scriptură, puneți mâna pe Pidalion, puneți mâna pe Sfinții Părinți, deschideți cartea, citiți și iată, asta este învățătura corectă. Nu cea care este vehiculată sau scrisă nu știu de cine. Exact acolo este toată minciuna. Și în contextul acesta, sau am urmărit așa, pentru că aveam multe de făcut și când aveam timp mai deschideam pagina de Telegram și mi-am adus aminte de un episod din viața Mântuitorului, de-aia și l-am turat Păstorul și Turma, despre Iisus și ucenicii săi. Când erau în drum spre Ierusalim și Mântuitorul se îndrepta spre patima de bunăvoie. Găsiți acest fragment în Evanghelia de la Ioan, la capitolul 13, versetele 12 până la 17. Puteți să vă le notați și după aia să reveniți. În drum spre Ierusalim, Iacob și Ioan, cei doi frați, se apropie de Mântuitorul și îi zic următoarele: învățătorule, dacă tot mergem spre Ierusalim, ca tu să fii proclamat împărat, avem și noi rugăminte. Să ne dai și nouă, că suntem frați, să stăm unul de-a dreapta, iar altul de-a stânga ta. Bine, nu intrăm în amănunte, dar știți foarte bine, dacă ați citit sau ați ascultat această Evanghelie, s-a iscat o ceartă între apostoli și s-au certat tot drumul, până în Ierusalim și la Ierusalim în continuu. Bineînțeles că Petru o fi zis, pe bine, dar eu sunt cel mai în vârstă, iar Andrei o fi zis, dar noi toți suntem frați și noi vrem, sau o fi zis poate Andrei, dar eu sunt primul care am venit alături de Mântuitorul. De ce să nu stau eu de-a dreapta, dar să stai tu? Și știți cum sunt oamenii. Iar Mântuitorul nu le spune nimic și îi lasă să se certe între ei până ajung la Ierusalim. Probabil să fi supărat unul pe celălalt. Este foarte posibil că nu vorbea unul cu celălalt. Nu avem de unde să cunoaștem. Dar știm cu siguranță că între ei s-a iscat o ceartă. Și Mântuitorul face ceva senzațional în viața lor. Îi face să înțeleagă sau le dă de înțeles un lucru. Și dacă veți citi acest capitol, poate chiar și 12 de la Ioan și 13, dar să citiți cu atenție. O să vedeți ce vrea Mântuitorul să le spună lor și nouă. Și anume, spune următorul lucru. La cina cea de taină, după ce toți așează la masă, Mântuitorul ia un leghean cu apă și un ștergar
și le spală picioarele ucenicii. Acest lucru are două semnificații. Unul normal, care ținea de obiceiul iudaic, când intrai în casa cuiva, stăpânul casei îți oferea apa și ștergarul să-ți speli picioarele de praf. Și mai avea un aspect, sau are cu tot alt aspect, spălarea picioarelor ucenicilor, ceea ce preînchipuia de fapt botezul. O să vedeți de ce. Întrebarea, sau ceea ce noi nu atragem atenția la aceste mici detalii, dar care sunt foarte, foarte însemnate, și aici putem vorbi foarte mult, nu avem timp acum seara. Deci stăpânul casei oferea apa, dar Iisus nu era stăpânul casei în care se aflau. Și totuși, El le spală picioarele. De ce? Pentru că El este stăpânul întregului univers. Pentru că El este de fapt gazda pentru fiecare de noi. Pentru că aflându-ne aici pe pământ și zicem noi că avem casa noastră, avem pământ, nu știu ce mai avem. De fapt, noi nu avem nimic. Și asta spunem la liturghie, dar nu înțelegem. Când ridicăm Sfintele Daruri sus spre cer și preotul sau diaconul spune ale tale dintr-o ale tale. Ție îți aducem de toate și pentru toate. Ți are în vedere păcatele noastre și pentru binefacerile pe care Dumnezeu ne le trimite. Iar al doilea aspect, cel tainic, cel mistic, cel haric, este faptul că avea să preînchipuie botezul, fără de care nu poți avea parte cu Hristos. Și vedeți discuție, dialogul pe care îl are Iisus cu Petru, care îi zice, învățătorule, în veac nu-mi vei spăla picioarele. El îi spune, dacă nu-ți vei spăla picioarele, nu ai parte cu mine. Păi cum așa? Dacă nu îmi spăl picioarele în ligheanul cu apă, n-am parte cu Hristos, ce înseamnă? Asta și înseamnă botezul cu care trebuiau să fie botezați mai apoi prin pogorârea Duhului Sfânt și să aibă parte cu Hristos. Dar după fiecare astfel de incident în viața noastră, exact cum a fost și ăsta de dăunăți, când folosim această sintagmă pe care o folosește Hristos în Evanghelie, păstorul și oile, când oaia devine păstor sau se crede păstor și nu mai ascultă de glasul păstorului, dar învață oaia pe păstor cum este mai bine, și este grav, este foarte grav acest lucru și nu prima dată atrag atenția anume la membrii acestui grup. Mântuitorul le spune sau le dă lecția aceasta dumnezeiască. Și vedeți versetul 13. Mântuitorul spune așa: voi mă numiți pe mine împărat și domn. Și bine ziceți, căci sunt. Și acum urmează lecția cea dumnezeiască dată de Iisus ucenicilor săi. Deci dacă eu, Domnul și Învățătorul, v-am spălat vouă picioarele și voi sunteți datori să vă spălați unii altora picioarele, că v-am dat vouă o pildă, că precum v-am făcut eu vouă, să faceți și voi. Și în continuare versetul 16. Adevărat zic vouă, nu este sluga mai mare decât stăpânul său. Țineți minte acest lucru pentru totdeauna. Nici solul mai mare decât cel ce l-a trimis pe el. Când știți acestea, dar deja le știți și nu prima dată, fericiți sunteți dacă le și faceți. Așa că atunci când un preot vă dă un răspuns, ascultați-l până la capăt, nu intrați în polemic. Pentru că, da, noi suntem tari știutori. Am luat o carte în mână, am citit 3 cuvinte pe care nu le înțelegem, iar Apostolul Pavel spune clar că litera omoară,
Duhul învie, Duhul înalță. Și dacă nu le știi sau nu le poți înțelege corect și nu le poți stălcui, că nu ai de unde, le spune Mântuitorul, vouă vă este dat să cunoașteți tainele împărăției, iar lumii nu. Și acum lumea toată propovăduiește Evanghelia, toți stălcuiesc, Apocalipsa, Doamne, toată lumea, toți sunt îngeri. Iată, până acolo putem cădea. De aceea lucrarea răului continuă, iar diavolul are atâtea căi ca noi să ne prefacem sau să ne dea acest gând amăgitor că suntem mari teologi. Și de fapt ceea ce mărturisim noi este purul adevăr. Toți sunt anatema, toți au căzut, toți au degradat, toți sunt, nu știu, diavol în trup. E de ajuns să pui portretul, fotografia unui patriarh, 50 de mesaje, anatema. De ajuns să-l pui pe celălalt, diavolul, fel de fel. Deci toți suntem acum cei mai mari mărturisitori. Iarăși revin cu aceeași întrebare. Atunci când s-au întâmplat aceste lucruri, câți din cei care scriu astfel de comentarii v-ați adresat sau în scris, pentru că de obicei așa se adresează, în scris. Unuia măcar din ierarhie să-i cereți o părere, să vă explice ce s-a întâmplat. Să stați de vorbă cu ei, să le cereți asta public. Nimeni nimic n-a făcut. Dar la comentarii și la anateme toți suntem buni. De aceea, fiți cu luarea minte să nu greșiți. Nu vă spun din răutate. Vă spun din dragoste pe care vă port să nu greșiți, pentru că de fiecare cuvânt vom da răspuns înaintea lui Dumnezeu. Și acum să trecem la tema pe care mi-am propus-o să vă vorbesc astăzi, dar deja timpul fuge și ne rămâne foarte puțin timp, dar încercăm în puținul timp care ne rămâne să vorbim despre rugăciune. Ați văzut, am vorbit la început despre post, iar postul fără rugăciune nu înseamnă nimic. Spune Sfântul Vasile cel Mare, cel care postește și nu se roagă, în zadar își chinuie trupul, iar cel care se roagă și nu postește, în zadar își pierde trupul, își pierde timpul. Așa că, după Sfântul Ioan Gură de Aur, postul și rugăciunea sunt cele două aripi pe care înalță sufletul și, după cuvântul lui, face din om înger. Iată, dacă v-aș întreba câte feluri de rugăciune cunoașteți, cu siguranță că cunoașteți multe feluri de rugăciune. Și anume, rugăciunea de cerere, pentru că noi suntem gospodari, dar suntem cerșători toată viața, tot timpul cerem ceva de la Dumnezeu. Rugăciunea de mulțumire, mai e și rugăciunea de slavă pe care o dăm lui Dumnezeu. Toate sunt bune. Sunt rugăciunile bisericii noastre. Doar că noi mai mult cerem decât mulțumim și decât dăm slavă lui Dumnezeu. Și ce fel de rugăciuni mai cunoaștem în afară de aceste trei, de cerere, de mulțumire și de slavă? De obicei noi ne identificăm cu rugăciunea de cerere, dar bine ar fi să ne identificăm cu rugăciunea de mulțumire și de slavă. Când cerem ceva de la Dumnezeu, am impresia că îi dăm indicații lui Dumnezeu ce să ne facă în viața noastră. Că El nu știe, noi trebuie să-i arătăm, Doamne, aici și aici, că acum, iată. Dar, de fapt, logic ar fi să dăm slavă lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru toate. Iar El știe fiecăruia ce îi se cuvine. Dar, în fine, este o altă temă de dezbatere. În afară de aceste rugăciuni pe care le-am enumerat, mai avem și rugăciunea citită,
cea pe care o citim, fiecare în particular, sau în biserică, sau în particular acasă, rugăciune de seară, dimineață, un paraclis, un acatist, orice citim este rugăciunea citită. Și rugăciunea cântată, cea care o auziți la slujbele bisericești, la Sfintele Taine și la celelalte ierurgii. Este rugăciunea cântată pe care o auzim. Sigur, rugăciunea inimii și altele. Dar eu vreau astăzi să vă vorbesc despre un alt fel de rugăciune. Posibil mulți cunoașteți, dar este cel mai probabil că mulți nu cunoașteți și nici n-ați auzit niciodată. Și nici pe internet. Nu știu dacă veți găsi. Ca imediat după ce încheiem emisiunea să începeți a trimite link-uri cu ceea ce vorbim astăzi. Și anume, să încercăm să vorbim despre rugăciunea adevărată. Care este rugăciunea cu mintea. Sau rugăciunea gândită. Și, bineînțeles, poate va apare imediat întrebarea, e bine, dar ce înseamnă asta? Rugăciunea cu mintea sau rugăciunea gândită. Avem dovezi, avem temei în Sfânta Scriptură undeva despre un astfel de rugăciune? Eu vă zic că avem. Avem în Sfânta Scriptură dovada unei astfel de rugăciuni. Și dacă aveți Sfânta Scriptură alături sau în față, deschideți, vă rog, la Cartea 1 către Corinteni, capitolul 14, versetul 15. În acest capitol, Sfântul Apostol Pavel vorbește despre darul limbilor, darul profeției. Să citiți întreg capitolul, că nu strică. Iar în contextul acesta, Apostolul Pavel spune așa: atunci ce voi face? Adică atunci când nu înțeleg limba în care se profețește, ce voi face? Și auziți ce spune Apostolul Pavel: mă voi ruga cu Duhul, dar mă voi ruga și cu mintea. Voi cânta cu Duhul, dar voi cânta și cu mintea. Și haideți acum, teologii din acest grup, să explicați ce înseamnă să ne rugăm cu Duhul și cu mintea, să cântăm cu Duhul și cu mintea. De-aia v-am zis la început să nu vă supărați, dar totdeauna trebuie să fiți ascultători și fiecare să ne cunoaștem locul. Pentru că, într-adevăr, este un verset greu, este un cuvânt greu a Sfântului Apostol Pavel. Dacă vă aduceți aminte, spune Apostolul Pavel corintenilor, fie în trup, fie fără trup, nu știu, Dumnezeu știe, m-am ridicat până la al treilea cer. Bineînțeles că nu sunt un cer, 2, 3, că nu există niciun cer. Așa a perceput el înălțimea la care se afla. Nu zice că s-a ridicat la 100 de metri, la 200, dar vorbește despre înălțimea teologiei. Din cele 9 trepte ale teologiei care există, Apostolul Pavel s-a urcat până la al treilea. Noi de-abia dacă suntem undeva pe preajma muntelui, dacă nu suntem încă, sau poate unii nici nu văd muntele teologiei. Iată cum să înțelegem noi și ce trebuie să înțelegem prin această rugăciune cu minte. Bineînțeles că trebuie să trecem la exemple, că altfel nu o să înțelegem. Am vorbit odată despre suflet, care are două părți, partea superioară, care se mai numește și Duh, și partea inferioară, care ține de cele pământești. Și atât omul este viu, are suflet în el, de Dumnezeu nu-și aduce aminte, păcatele nu și le vede, nu le mărturisește, nu are nevoie de rugăciune, fericirea lui este în casa lui, în munca lui,
în distracții, în odihnele lui și în plăcerile lui. Și în momentul când ai să-i spui ceva înălțător de suflet, nu primești. Pentru că partea aceasta superioară sufletului este moartă. Și Apostolul Pavel spune, sunteți vii, dar morți. Adică vii la propriu, dar morți cu Duhul. Iar Apostolul Pavel spune, mă voi ruga și cu Duhul, adică partea aceasta superioară, acolo unde ne cheamă Dumnezeu totdeauna să ne înălțăm și să le pădăm grija lumească și să ne înălțăm în această, dacă o putem numi așa, nebunie dumnezeiască. Acolo unde se întâmplă minunile, adică ceea ce numim noi a crede din toată inima, cu tot sufletul, din toată puterea, din toată virtutea noastră, aceasta este puterea Duhului. Dar spune Apostolul Pavel și cu mintea. Și cum să ne rugăm cu mintea? Sau ce înseamnă rugăciunea minții? V-am spus, cei care ascultați în permanență, sunteți prezenți la toate emisiunile, de cum ne învață Sfântul Ioan Gură de Aur să ne rugăm și care este rugăciunea adevărată. Iar rugăciunea adevărată este aceasta. Ceea ce spune gura să înțeleagă mintea, să se coboare la inima omului și de acolo să urce spre Dumnezeu. Deci și Sfântul Ioan Gură de Aur folosește acest cuvânt, adică ceea ce spune gura să înțeleagă mintea. Și aceasta Apostolul Pavel o numește rugăciunea minții. Și haideți să vedem acum. Cu siguranță, marea majoritate din cei care sunteți astăzi și veți auzi și veți asculta acest seminar de astăzi, vă faceți îndoială creștinească, minimă de rugăciune seară și dimineață. O bună parte din dumneavoastră luați parte și la slujbele bisericii. Și atunci când începeți rugăciunea de seară sau de dimineață, puneți în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Și începeți cu rugăciune începătoare, că așa se începe o rugăciune. Chemarea Harului Duhului Sfânt prin rugăciunea Împărate Ceresc. Și spuneți, Împărate Ceresc, mângâietorule Duhul adevărului, care le pretutindeni ești și toate le împlinești, vistierul, toate, așa, treceți la Sfinte Dumnezeule, Preasfântă Treime și așa mai departe. Și într-un sfert de oră ați încheiat rugăciunea dimineață sau de seară, ați făcut 3 metanii și atunci ziceți, gata, mi-am făcut rugăciunea de seară, deja pot să mă culc. Și vă culcați. Întrebarea este următoarea. Dacă ați citit rugăciunea de seară sau de dimineață, sau un paraclet sau un acatist, întrebarea pe care vă pun eu și puneți-vă singur. V-ați și rugat atunci când ați citit? Sau credeți că aceasta este rugăciunea adevărată pe care o așteaptă Dumnezeu de la noi? Dacă da, atunci vă înșelați amar. În momentul când noi, creștinii, mai ales din ziua de astăzi, ne stăruim să facem cantitate și uităm de calitate, atunci n-am făcut nimic. Îmi spunea cineva că era pe aici, pe la noi, în Moldova, la o mănăstire, o maică, sau despre care se vorbea, zice, uite, maica face de 12 acatiste pe zi, ceva de genul ăsta. Citește în zi 12 acatiste.
Și eu am întrebat, zic, și se antrenează la citit, altceva nu face nimic. Haideți să vedem de ce ne spune Sfântul Apostol Pavel să ne rugăm cu mintea. Iată, să începem cu începutul. Rugăciunea de seară sau de dimineață, care o fie să începe cu numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Haideți să pronunțăm, eu pronunț și încerc să explic și dumneavoastră să pătrundeți, să înțelegeți ce înseamnă rugăciunea cu minte. În momentul când ai spus în numele Tatălui și te-ai oprit și pui mintea în mișcare, cine este Tatăl? Este vorba de Tatăl din cer, Kyrios, în limba grecă, care înseamnă domn, stăpânitor, împărat a toate. Deci tu te rogi unui împărat care are o împărăție în care există toate bunătățile. El este cel care a făcut cerul și pământul, marea câte sunt întrânsele. El este cel care ți-a dat viață. El este cel care te înzestrează cu de toate. El este cel care ți-a dat toate calitățile, toate simțirile pe care le ai. Și te bucuri de plinătatea ta, că ești un om sănătos, că ai vedere, că ai toate organele funcționale, că poți munci, că poți vedea, că poți simți și așa mai departe. Deci tu te rogi la Tatăl ăsta despre care tocmai am vorbit. Deci nu e un simplu tată. Deci este un tată. Dar ce fel de tată? Și mai pronunț și a fiului. Cine este fiul? Este fiul tatălui, adică împăratului, stăpânitorului. Este fiul care a venit pe pământ, s-a întrupat, s-a făcut om, care ne-a arătat calea spre împărăție, care a pătimit împreună cu noi, care a trăit ca și noi, care a simțit durerile, care a plâns, care a fost milă de popor și de noi, și care vine de fiecare dată în ajutor și până la urma urmei, cel care toate le-a răbdat până și moarte pe cruce pentru mântuirea mea, în primul rând, și a fiecare din noi. Acesta este Fiul, cel care împărățește împreună cu Tatăl. Vă dați seama că am vorbit puțin doar despre Tatăl și despre Fiul și ne-a luat ceva timp. Mai trebuie să vorbim și despre Duhul Sfânt, cel care toate le preschimbă, cel care a fost de la început, cel care a făcut din pescari apostoli, din fricoși îndrăzneți, din necărturari, cei mai mari oameni de știință, care au scris cartea cărților. Duhul care conduce lumea, Duhul care ne dă de toate, Duhul care pune rânduială în întreaga omenire. Și putem continua. Observați cât timp ne-a luat. Aceasta este rugăciunea minții, practicați. Și apoi mergem mai departe. Când spunem împărate ceresc, mângâietorule. Și este vorba despre un împărat care nu este din lumea aceasta. Nu este ca și noi, ca orice împărat. Îi spunem din cer. Că nu-l putem localiza. Nimeni nu-l poate localiza pe Dumnezeu, este aici sau acolo. El este pretutindeni. Nu există loc în întregul univers în care să nu existe Dumnezeu. Dar așa privim noi spre cer, de sus. Să înțelegem că este mai presus decât noi. De asta privim totdeauna spre cer, spre sus. Însemnând că El este mult mai mare decât noi sau mai presus de noi. Dar El este exact în
preajma noastră, oriunde. Este un împărat al cerului, un împărat desăvârșit, care mai aflăm că este și mângâietor, mai și Duh, adică nu-l putem vedea. Dar este mângâietor că în toată greutatea vieții noastre, în toate problemele noastre, El aduce mângâierea. În orice problemă, de ce gen ar fi problema. Duhul este cel care mângâie, îl face pe om de trece peste orice greutate. Și cât s-ar putea spune? Și vedeți că am vorbit deja de 5-7 minute și am început doar rugăciune. Și atunci îmi vei spune, bine, dar când terminăm rugăciunea de seară? Păi așa nu terminăm nici joi, nici duminică o rugăciune de seară. Nu termin. Când te rogi cu mintea pătrunzi, îți reverși sufletul în fața lui Dumnezeu. Aia este rugăciune. Dar când intrați în biserică și auziți la o strană undeva, se cântă sau se citește, Doamne milește, Doamne milește, Doamne milește, Doamne milește. Ce e asta? Asta e rugăciune? Cel care stă la strană, el nu are grijă să spună frumos cuvântul Doamne miluiește. Ce înseamnă Doamne miluiește? Doamne fie-ți milă. Tu, Doamne, care ești stăpânitor toate. Tu care ai făcut cerul și pământul și pe mine m-ai făcut. Miluiește-mă, adică fie-ți milă. Primește-mă, iartă-mă, vindecă-mă. Împlinește tot ceea ce este neîmplinitor în mine. Tot ceea ce este necurat. Curățește-mă. Nu la asta este gândul citețului. Dar nu cumva să nu zică de 39 de ori sau de 42. Acolo e gândul omului. Mai avem și duhovnici din ăștia care dau canoane, zici, duci și faci 100 de metanii timp de 40 de zile sau timp de 70 de zile să faci atâtea metanii. Omul respectiv, creștinul respectiv nu se gândește și mintea nu lucrează spre zidirea lui, dar el numără metanile, nu cumva să greșească, să facă mai puține sau mai multe, că vai, ce păcat. Iată unde este calitatea și cantitatea. Iar Apostolul Pavel ne învață să ne rugăm cu mintea. Și dacă nu o să reușiți astăzi, seară, să spuneți decât cu mintea, gândind la ceea ce spuneți, decât începutul rugăciunii de seară, Tatăl nostru, până la sfârșit, și să pătrundeți cu toată gândirea și să vă dați seama ce cuvinte pronunțați. Atât cât reușiți. Dacă întrebați dacă v-ați rugat, da, v-ați rugat. Asta este rugăciune. Noi ne facem antrenamente la citit. Când ai început, Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Ce ai înțeles din asta? Nimic. Ai pierdut timpul degeaba. Și atunci, bineînțeles că vine întrebarea. Păi ne rugăm, facem, mergem și nimic nu se întâmplă. Nu ne trimite Dumnezeu nici semn, nici nu primim ceea ce cerem de la Dumnezeu, nici absolut nimic. Parcă ne rugăm, parcă nu știu ce, dar nimic nu se întâmplă. De-aia și nu se întâmplă. Noi, de fapt, facem antrenamente, dar nu facem rugăciunea adevărată, pe care o așteaptă Dumnezeu de la noi. Notați-vă acest capitol și verset. 1 Corinteni 14, versetul 15. Citiți tot capitolul, că este foarte folositor, ca de fapt orice alt capitol din Sfânta Scriptură. Dar să țineți și să practicați de azi înainte, dacă n-ați încercat sau n-ați auzit până acum sau n-ați știut, să încercați și să practicați rugăciunea minții sau cu mintea. Și să vedeți după aia cum
să vă simțiți după o rugăciune de asta. Dacă veți întreba bine în biserică, la liturghie, pentru că este rugăciunea particulară, sunt și rugăciuni de obște, rânduite. Și acolo să te rogi cu mintea. Să asculți fiecare cuvânt și cu mintea să-l gândești. Se începe liturghia cu cuvintele: binecuvântată este împărăția. Și imediat te gândești la împărăția lui Dumnezeu, împărăția Tatălui. Cine este Tatăl? Fiul și Sfântul Duh. Că preotul rostește, strana cântă, mintea creștinului se roagă. Mintea trebuie să roagă. Mintea trebuie să înțeleagă ceea ce spune gura. Și atunci se va coborî la inimă și de acolo va pleca spre Dumnezeu. Și vă asigur că în momentul când în biserică și acasă și oriunde vă veți ruga cu mintea, nu o să mai observați pe nimeni în biserică. Că unul se mișcă, că altul vine, că ăla nu știu în ce îmbrăcat, că a fost cu mătra la liturghie sau nu a fost, sau vecina. Nu o să vedeți absolut nimic. Pentru că mintea omului este conectată la împărăția lui Dumnezeu. De-aia mulți spun, zice, uite, parcă vreau să mă concentrez la rugăciune și la un moment dat îmi dau seama că, uite, mintea mea hoinărește. Nu te-ai conectat. Că nu știi cum. În momentul când rugăciunea minții sau rugăciunea cu mintea pui în valoare, atunci nu mai vezi nimic, nu mai auzi nimic și te concentrezi doar pe cuvintele care le auzi și cu mintea încerci să le înțelegi, cu inima să le absorbi și de acolo să meargă rugăciunea spre Dumnezeu. Și aceasta este adevărata rugăciune. Încă o dată zic, practicați-o și o să vedeți rezultatul. Și spre încheiere, ca să înțelegeți pe cât se poate de bine ce înseamnă rugăciunea minții sau rugăciunea cu mintea sau rugăciunea gândită, deschideți Sfânta Scriptură la Cartea 1 a Regilor, capitolul 1. Și chiar vă rog să citiți, când aveți timp, întreg capitolul. Este un capitol foarte duios. Este vorba de un anumit om cu nume Elcana, un fiu al lui Ieroboam, care avea două soții. Era acea lege în Vechiul Testament permisivă de a avea mai multe soții. Și acest Elcana avea două femei. Una din ele, Penina, avea copii, iar Ana nu avea copii. Și spune că o iubea mai mult pe Ana decât pe Penina, acel om. Și avea un loc, Shilo, ca bine, cum merg astăzi toți la Ierusalim. Dacă nu mergi la Ierusalim, dacă nu mergi în Ierusalim, nu ajungi în rai. Și alții fac din asta deja tradiție. Câteva ori pe an trebuie să meargă la Ierusalim. Iată, aveau tradiția aceasta ca odată în an să meargă spre închinare și să aducă jertfă Domnului Savaot în această localitate, la Shilo. Și a mers și Ana să se roage împreună cu bărbatul ei. Și vedeți, versetul 9 din acest capitol spune următorul lucru. Atunci Ana, după ce a mâncat și a băut ei în Shilo, s-a sculat și a stat înaintea Domnului.
Iar preotul Eli ședea atunci pe scaun la ușa cortului Domnului. Și auziți versetul 10. Ea însă s-a rugat Domnului cu sufletul întristat și a plâns amarnic. Cum s-a rugat cu sufletul? Și a dat făgăduință zicând, Atotputernice, Doamne Dumnezeule Savaot, de vei căuta la întristarea roabei tale și îți vei aduce aminte de mine și de nu vei uita de pe roaba ta, ci vei da roabei tale un copil de parte bărbătească, eu îl voi da ție și nu va bea el nici vin, nici sicheră, nici brici, nu se va atinge de capul lui. Era vorba, sau este vorba despre mama prorocului Samuel, pe care va naște mai apoi. Deci dacă îmi dai un dar, ți-l dau înapoi. Darul pe care îl cerea Ana era să scoată deasupra sa ceea ce numea poporul evreu pedeapsa sau o sânda sau mustrarea lui Dumnezeu. Pentru că așa erau socotite familiile care nu aveau copii, femeile care nu aveau copii, ca blestemate de Dumnezeu. Și este foarte important cât de frumos este descris acest capitol. Dar pe când se ruga ea, așa îngenunchind înaintea Domnului, Eli privea la gura ei. Și fiindcă Ana vorbea în inima sa, deci vedeți, vorba de cu totul altfel de rugăciune, iar buzele ei nu mai se mișcau, dar glasul nu îi se auzea. El socotea că ea este beată. Iată rugăciunea adevărată. Fără prea multe cuvinte, dar cu sens, gândită, în care mintea să priceapă ceea ce spune gura. Din inimă să meargă spre Dumnezeu. De aceea i-a zis Eli, până când ai să stai aici beată, trezește-te și te du de la fața Domnului. Răspunzând însă, Ana a zis, nu, Domnul meu, eu sunt o femeie cu inima întristată. Nici vin, nici sicheră n-am băut. ci îmi dezvălui sufletul meu înaintea Domnului. Sau, în traducerile mai vechi, îmi revărs sufletul meu înaintea Domnului. Iată care este adevărata rugăciune. Nu multe cuvinte, voraie multă, ci atunci când înaintea lui Dumnezeu îți reverși sufletul, adică din mintea ta, din gândirea ta, îți spui durerea sau bucuria în fața lui Dumnezeu. Deci Ana se ruga în inima ei, din durerea ei. Numai buzele ei umblau, dar glasul nu îi se auzea. Acest capitol, cartea 1 a Regilor, capitolul 1, despre nașterea lui Samuel, și găsi această istorie adevărată a mamei sale Ana, cum a primit Ana dar de la Dumnezeu în urma acestei rugăciuni și naște pe marele proroc Samuel. Iată cum răspunde Dumnezeu și cum răspunde Dumnezeu și la care rugăciune răspunde Dumnezeu pe parcursul vieții unui om. De aceea practicați această rugăciune și nu o să greșiți niciodată. Și numai atunci veți simți darul și lucrarea pe care Dumnezeu o face în viața fiecărui om. Pentru că aceasta este adevărata rugăciune, când îți reverși sufletul tău înaintea lui Dumnezeu. Nu doar când ceri, Doamne dă-mi, Doamne fă-mi, Doamne arată-mi, Doamne ajută-mi, iar noi, în loc să răspundem afirmativ, noi mâncăm pește, că noi suntem dezlegați de nu știu ce. Asta am vrut să vă spun în această seară. Îndemnul meu este să puneți la inimă aceste cuvinte
și să practicați rugăciunea gândită sau rugăciunea cu minte. Aceasta a făcut-o și Apostolul Pavel și cei dinaintea noastră, și Sfinții Părinți, și cuvioși, și pusnicii, atunci când se îndepărtau de lume, îi stăteau totdeauna în rugăciunea cu mintea sau rugăciunea gândită. Să nu încurcați, pentru că mulți spun astăzi, și am auzit și eu pe mulți când spun că rugăciunea este convorbirea omului cu Dumnezeu. Nimic mai fals decât atât. O convorbire sau o discuție cu Dumnezeu, sau în general noțiunea de discuție are loc între două persoane. Când tu întrebi, cineva îți răspunde. Ori tu nu zici, Doamne, dă-mi sănătate, și Dumnezeu spune, n-am să-ți dau azi, să-ți dau mâine. Sau, Doamne, ajută-mă că uite am asta, și Dumnezeu spune, nu te pot ajuta că nu am timp sau nu meriți. Nu. Revărsarea sufletului în fața lui Dumnezeu, aceasta este rugăciune. Iar discuția o facem noi, între noi, iată acum. Discutăm imediat, dacă aveți întrebări, asta și este discuție. Iar rugăciunea este cu totul altceva. Dacă aveți întrebări, dar vă rog, referitor la ce am vorbit până acum, vă ascult cu mare atenție. Dar să înțeleg că nu aveți întrebări. Sper că ați pus la inimă aceste cuvinte și vă doresc doar sănătate și tot binele de lume. Dar mai cu seamă îmi doresc mie și vă doresc și dumneavoastră să practicați pe cât mult posibil acest gen, acest fel de rugăciune. Este cea mai adevărată rugăciune pe care o putem face în fața lui Dumnezeu. Revărsarea sufletului în fața atotputernicului Dumnezeu. Să vă dea bunul Dumnezeu sănătate, pace, liniște, un sfârșit de săptămână binecuvântat și să ne ajute bunul Dumnezeu să ne întâlnim sâmbătă și duminică la slujbele bisericii, la slujbele comunitare, la slujbele comune și să dăm slavă atotputernicului Dumnezeu pentru toate. Doamne ajută tuturor!